Dragilor, bun găsit! Am astăzi pentru voi o rețetă nemaipomenit de gustoasă. O să vă arăt ce ruladă apetisantă putem să facem doar dintr-un piept de pui și puțin cașcaval. Preparatul înlocuiește de minune mezelurile de la micul dejun, dar rulada e numai bună de servit la prânz sau la cină, alături de garnitura voastră preferată sau doar de o salată. Haideți să vă arăt rețeta! Las aici lista ingredientelor. Dintr-un piept de pui ies cam 10 porții, adică 10 felii de ruladă, late cam de 2 cm. Dacă doriți să salvați lista, o găsiți și la descrierea videoclipului sau, și mai simplu, o puteți tipări din postarea de pe blog. Am aici un piept de pui fără piele și fără os, bineînțeles. Al meu a avut cam 500 de grame. Nu e bai dacă e un pic mai mare sau un pic mai mic. Îl vom bate, dar nu cu ciocanul de șnițele, vă arăt imediat ce facem cu el. Mai folosim sare și piper după gust, îl condimentăm cu boia dulce, cimbru uscat și puțin usturoi pudră. Apoi facem o cremă din smântână și cașcaval ras pe care o vom întinde peste carne, presărăm cubulețe de gogoșari, rondele de măsline, peste care punem câteva felii de cașcaval, iar la suprafață ungem pieptul de pui cu un amestec făcut din vin, ulei de măsline și muștar. Mai avem nevoie de folie alimentară, hârtie de copt și o sfoară alimentară sau o sfoară care să reziste la temperatura cuptorului. Cu ce începem? Într-un castronel punem toate condimentele pe care vrem să le folosim. Eu am pus sare, piper, o linguriță rasă de boia dulce, o linguriță rasă de pudră de usturoi și o linguriță rasă de cimbru. Le punem într-un castronel și le amestecăm bine. În felul ăsta ne e mai ușor să condimentăm carnea. Într-un alt castronel punem smântâna și cașcavalul ras și le amestecăm ca să formăm o pastă pe care să o putem întinde peste carne. Înainte să băgăm rulada la cuptor, o vom unge la suprafață cu un amestec aromat făcut din ulei de măsline, o lingură de vin și o lingură de muștar. Le amestecăm puțin pe toate, vor hidrata rulada la exterior, vor aduce și aromă, vinul roșu va aduce și puțină culoare. Folosim măsline fără sâmburi pe care le tăiem rondele. Poate voi le cumpărați deja tăiate, ca să munciți mai puțin decât mine. Folosim și câțiva gogoșari în oțet pe care îi tai cu bulețe. Sunt gogoșarii pe care i-am pus cu hărnicie astă toamnă în borcane. Și cu asta chiar am terminat, ne ocupăm acum de carne. Pieptul de pui trebuie să-l tăiem fâșii cât mai subțiri. Și ca să nu vă tăiați, așezați palma peste carne și cu lama cuțitului tăiați pe orizontală pieptul de pui în fâșii subțiri. Nu tăiați până la capăt, trebuie să se desfacă ca o carte. O să tai bucata asta, că mai rău mă încurcă, dar o vom folosi și pe ea. Acum partea mai groasă care a rămas, procedăm la fel, întoarcem pieptul de pui, punem palma deasupra și tăiem încă o fâșie subțire, dar nu până la capăt. Lăsăm așa să se desfacă precum pagina dintr-o carte. Bucățile mai mici le vom folosi și pe ele. Ideal ar fi să avem un piept de pui întreg, dar al meu l-am găsit în tăviță tăiat, așa că lucrăm cu ce avem, nimic nu se aruncă. Iar bucățelele mai mici veți vedea că își vor găsi și ele locul pe undeva. Am tăiat și bucățile mai mici, tot așa subțire. Acum întindem carnea pe tocător și așa cum v-am mai spus și la rețeta de șnițele, pieptul de pui este o carne foarte fină, foarte fragedă, care nu are nevoie să fie bătută cu ciocanul de șnițele.
Fiind atât de fragedă, mai degrabă o stricăm cu ciocanul de șnițele pentru că distrugem fibrele cărnii. Așa că mai bine o acoperim cu folie alimentară și ca să o îndreptăm și să uniformizăm grosimea, o vom bate cu fundul plat al unui ibric. În felul ăsta nu distrugem fibra cărnii, ci doar o subțiem puțin și aducem toate bucățile la aceeași grosime. Așa, acum că avem carnea bătută și adusă la aceeași grosime, nu ne rămâne decât să presărăm amestecul de condimente pregătit mai devreme pe ambele părți și o să vedeți că e foarte simplu, după ce am amestecat condimentele, să le presărăm pe toate în strat uniform și să avem acolo un amestec omogen, să știm că am presărat de toate pe toate părțile. Trebuie acum să așezăm bucățile de carne în așa fel încât să formeze un pătrat sau un dreptunghi. Așa că potriviți-le cât mai bine și unde este nevoie le și suprapunem puțin, asta ca să nu se desfacă rulada la copt. Folosim și peticele acestea micuțe, v-am spus că vom găsi și pentru ele un locșor, nimic nu se aruncă. Și, mă rog, cam asta e forma, mai bine de atât nu știu dacă se poate, să zicem că am un dreptunghi aici. Peste carne punem crema de smântână și cașcaval ras pe care am pregătit-o. Crema asta are mai multe roluri, nu doar că e foarte gustoasă, dar aduce și un pic de grăsime, hidratează carnea din interior, cașcavalul ras se topește mai repede și ajută bucățile de carne să rămână la un loc. Peste crema de smântână presărăm bucățelele de măsline și de gogoșari. O să ne placă foarte mult și să le vedem și să le simțim în ruladă. Aduc și textură, aduc și arome și un contrast frumos de culori în secțiune. Iar deasupra așezăm felii de cașcaval. Cașcaval care și el se va topi la cuptor. Dacă vreți să serviți rulada caldă sau călduță, veți găsi în interior cașcavalul moale, topit și cremos, absolut delicios. Dacă doriți să serviți rulada rece, a doua zi, de exemplu, de la frigider, cașcavalul acesta se va întări și va fi de asemenea foarte gustos. Eu am folosit un cașcaval cheddar, a fost feliat deja, l-am cumpărat gata feliat ca să fiu sigură că e suficient de subțire. Dacă aveți bloc de cașcaval, feliați-l cât mai subțire. Și acum începem să rulăm carnea cât mai strâns cu putință ca să nu rămână goluri de aer în interior. Puteți să vă ajutați și de o racletă, dacă s-a lipit carnea de tocător. Și, bineînțeles, aveți grijă ca marginea să rămână de dedesubtul ruladei. Cam așa arată rulada mea. Dacă aveți sfoară alimentară, acum puteți lega rulada cu sfoară, dar eu am să vă arăt astăzi o altă metodă pe care eu o folosesc, mie cel puțin îmi place mai mult, mi se pare mai comodă. Avem nevoie de o foaie de copt pe care am mototolit-o puțin ca să o fac mai cooperantă și în ea vom înfășura rulada din piept de pui. Dar înainte să o punem în hârtia de copt, o vom unge cu amestecul pregătit mai devreme, cel cu ulei de măsline, vin și muștar. Mutăm rulada pe hârtia de copt și o înfășurăm cât putem de strâns. Capetele hârtiei de copt le răsucim bine și le legăm cu sfoară.
Folosiți o sfoară care știți că rezistă la temperatura cuptorului. Eu am mai folosit sfoara aceasta și știu sigur că nu are nicio problemă în cuptor. Nu vă chinuiți să faceți fundițe pentru că nu vom desface capetele, vom tăia hârtia de copt cu o foarfecă mai târziu, așa că nu are rost să vă chinuiți. Și gata, rulada mea este împachetată și legată. O punem într-o tavă. Puteți folosi o tavă plată, dar eu o pun într-o tavă de chec unde încape perfect. Cuptorul trebuie să fie preîncălzit la 175 de grade și setăm prima dată timerul la 40 de minute. După cele 40 de minute scoatem rulada din cuptor. Deja miroase foarte frumos și cu o foarfecă pur și simplu tăiem hârtia de copt. Atenție mare la aburi. E posibil ca acolo în pachetel să găsiți ceva lichid, poate fi și de la smântână, poate fi și de la carne puțin. În orice caz n-ar trebui să fie foarte mult lichid. Împingem marginile hârtiei de copt ca să descoperim puțin rulada. Mărim temperatura cuptorului la 200 de grade și dăm rulada din nou la cuptor pentru încă 10-15 minute sau până când se rumenește frumos. Dacă aveți un cuptor cu funcție grill, puteți să o porniți acum ca să se rumenească mai repede. Rulada mea e gata, s-a rumenit frumos și miroase foarte, foarte bine. O puteți servi și caldă, dar nu e chiar ușor de feliat atunci când e caldă. Sfatul meu este să o lăsați să se răcorească puțin și după aceea o puteți servi ușor călduță sau să o lăsați peste noapte la frigider și să o serviți la micul dejun. Bineînțeles, a doua zi se va felia mult mai ușor și mult mai frumos pentru că are timp cașcavalul să se răcească și să închege bine rulada. Dacă o serviți călduță, merge bine cu piure de cartofi, cu cartofi natur, cu o salată. Noi am servit-o la masa de prânz puțin călduță, dar de multe ori am făcut-o și ca să înlocuiesc mezelurile de la micul dejun sau de la pachet. Haideți să tăiem împreună primul capăt. Este ușor călduță rulada mea, nu s-a răcit bine încă. Așa arată la interior, spirala e foarte frumoasă, se văd și măslinele, dar pe capătul acesta cred că a avut mai puțin cașcaval. Și așa arată rulada gata de servit alături de un piure de cartofi am făcut noi. Cașcavalul încă nu s-a întărit, este cremos și apetisant. Se văd și bucățelele de gogoșar, se văd și măslinele. Rulada arată minunat și miroase grozav de bine. Dragilor, sper să încercați rețeta și mai ales sper să vă placă. Vă aștept în comentarii să-mi spuneți cum a ieșit. Vă îmbrățișez cu drag până la rețeta viitoare, numai bine!